De câte ori ți-ai înșelat soția? Ce înseamnă înșelat? Am văzut, am plăcut, ce rămâne de făcut. Nu, hai să o luăm altfel. Ce înseamnă înșelat pentru tine? Și dacă te uiți cu drag la altă femeie. Păi asta, să mă ierți, Păi nu? înseamnă că... Nu mă, să se întâmple... Nu dai noroc? Ba da, crezi că poate lui că mă lase în zi. De câte ori? Adică Vinul, cum ai spus, se numește? domeniile Mitroi, un Sauvignon Blanc. N-am vrut să schimb subiectul. Da, știu ce. Eu m-am născut alaltă și am stat în casă. Da, astea. Zi-mi, de câte ori ți-ai înșelat soția? De câte ori am fost prost? Până când? Când a fost momentul în care ai spus stop? Acum cât timp? Ani de zile, câțiva ani de zile. 5-6 ani. Deci de vreo 5-6 ani nu s-a mai întâmplat absolut nimic și ești perfect cu minte de la, practic, povestea care ți-a ruinat oarecum căsnicia și viața. Da, de acolo am deschis ochii, câte puțin, apropo de bastonașe și de liniuțe. De acolo am deschis ochii, de acolo mi-am dat seama că mi-au crescut băieții mari, că trebuie să vadă respectul în casă, trebuie să vadă iubire ca să poată să fie și ei pe același drum. Pentru că educația copiilor mei contează foarte mult. Și omul din grijă îl învață. Și de atunci de când s-a întâmplat la televizor toate astea neplăcute, am calculat și am deschis ochii să privesc viața altfel. Drumul meu este în felul următor, este să fiu doar familist. Bă, nu zic că sunt ușă de biserică, că poate mai văd alți prieteni de-ai mei și până spune că dacă cu asta că am mințit tot podcastul, știi? Ceea ce îmi